Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Sigur că astăzi vin către voi cu previziunile pentru acest weekend, pentru vibrația 9 și pentru vibrația 10. Vă rog tare mult să luați de aici mesajele cu care rezonați și ce nu să lăsați deoparte. Mulțumesc tuturor celor care îmi sunt alături ca de fiecare dată, vă doresc să aveți un weekend minunat, iar dacă ești aici pentru prima dată și rezonezi cu aceste mesaje, te invit și pe tine să te alături comunității, să apreciezi acest clip și să te abonezi. Această emisiune va avea următoarea structură. Încep prin a explica ce înseamnă vibrația numărului 9, vibrația numărului 10, descriu tranzitele din acest moment prezent, tranzitele astrologice, iar ulterior vedem ce ne spune energia în cărțile oracol, în cărțile de tarot, dar și în talismane. Să vedem acum despre ce este vorba în acest weekend. Este un weekend interesant și spun interesant pentru că poate fi și foarte bun, poate fi și ușor tensionat. Depinde foarte mult de starea voastră de spirit și de experiența voastră de viață, de cât de înțelepți veți fi în momentul în care vă veți confrunta cu anumite situații. La nivel astrologic, Pluto va fi în tensiune cu Marte, iar acest aspect poate însemna ori o putere mare, fantastică, să faci ceva anume acolo unde înainte nu aveai curaj sau ceva ce nu îndrăzneai, însă poate însemna deopotrivă și foarte multă furie și foarte multă agresivitate și foarte multă nerăbdare. Avem aspect tensionat care se creează și între Neptun și Venus. Neptun este în Pești, Venus este în Săgetător. Acest aspect poate veni cu confuzie, în sensul că ne gândim la un potențial viitor, la un ideal anume. Poate fi vorba și despre ceva spiritual, despre iubirea față de aproape, despre altruism în acest weekend și sigur că va conta cât de altruiști sunteți. Luna este și ea în tensiune cu Soarele, Soarele este în Scorpion, Luna este în Vărsător, Luna spune să nu luăm nimic personal, Soarele vede în acest moment acel loc întunecat, vede acele lucruri la care în mod normal nu ne uităm sau pe care în mod normal nu le căutăm sau nu le acceptăm. Și Luna cu Soarele în această combinație spun următoarele. Uite, asta se întâmplă, nu te afectează pe tine în mod direct sau dacă te afectează în vreun fel anume, ar trebui din nou să nu o iei personal. Mai poate fi aici un joc de putere în care una dintre părțile implicate să fie stresată sau să se simtă neîndreptățită din simplul motiv că are un simț al justiției foarte bine dezvoltat, iar cealaltă persoană spre deloc. Apoi, avem un aspect tensionat care se formează și între Lună și Uranus. Poate veni cu nervozitate, cu lipsă de răbdare sau cu răbufnire. Pe de altă parte, Luna din Vărsător, cu Uranus care este în Taur acum, dar Uranus guvernează Vărsătorul, poate veni cu o mare conștientizare pe parcursul acestui weekend, care sigur că vă va fi așa ca un as în mânecă sau vă veți simți mai bogați, mai înțelepți dintr-o dată. Se întâlnesc și Mercur, care acum este în Săgetător, cu Neptun, care este în Pești. Fiind semne mutabile, ceva se poate schimba, o percepție. Mercur și Neptun când se întâlnesc în astrologie pot da clarvedere, pot da o imagine foarte amplă asupra lucrurilor, acel al șaselea simț pe care poate cel de lângă tine sau ceilalți nu îl au. Și tocmai pentru că tu ai această capacitate să vezi lucrurile diferit, s-ar putea cumva să îți aducă o anumită frustrare sau să simți neputință pentru că tu știi care este adevărul, dar ceilalți au percepția mai limitată sau văd problemele diferit față de tine. Să luați aminte aceste lucruri, poate vă ajută. Uranus în Taur va fi la 25 de grade, iar acest aspect poate avea legătură cu întreruperea unor lucruri karmice sau întreruperea unor obiceiuri nesănătoase când vine vorba despre nutriția noastră. Poate unii dintre voi vă dați seama pe parcursul acestui weekend că mâncați, spre exemplu, compulsiv sau că ori de câte ori vă certați, să spunem, cu cineva sau cineva vă enervează, fie apar migrenele, fie răgușiți. Soarele este la 17 grade în Scorpion și asta înseamnă omnisciență, clar viziune.
ceva iese la suprafață, fie din voi înși vă o conștientizare, un sentiment că trebuie să faceți ceva, fie realmente într-o conversație știți fără dubiu dacă cineva vă spune adevărul sau nu, sau dacă o acțiune anume este corectă sau benefică sau nu. Luna de la 19 grade din Vărsător vorbește despre atașamente, eliberarea de atașamente și aici Uranus va sprijini acest aspect foarte puternic și va spune trebuie să te lași de un obicei nesănătos. Mercur de la 8 grade din Săgetător aduce așa un flux financiar. Ori vă intră niște bani, ori ar trebui să faceți ceva pentru a câștiga niște bani în plus, ori este vorba despre puterea de a merge mai departe. Atenție însă că s-ar putea să vă simțiți foarte entuziasmați în anumite privințe și să săriți peste niște etape. Vă dau un exemplu. Mergeți într-un magazin, probați o pereche de pantofi care vă iau așa ochii, vă încântă privirea și când ajungeți cu ei acasă, s-ar putea totuși să vă strângă sau să nu vă simțiți comod în ei. Este doar un exemplu pentru a înțelege exact ce vreau să spun. În timp ce numărul 10 vorbește despre existență, viața noastră, despre naturalețe, dar și despre obsesie de sine. Toată această conjunctură, tot acest weekend vă poate aduce lucruri care să vă facă să vă simțiți mai puternici, să vă întărească intuiția, să vă scoată din zona de confort, să se schimbe ceva pentru că acolo era inerție. Mergeați așa pas cu pas de la zi, supraviețuiați, sau o situație în care să spunem că cineva se complace. Se poate schimba pentru că prindeți curaj, pentru că primiți un sfat foarte bun sau vă vine o idee pentru a face niște schimbări la nivel financiar, poate chiar și în relațiile voastre. Este bine de luat în calcul faptul că nodurile lunare sunt încă în balanță și în berbec, cel sud în balanță, cel nord în berbec. Asta înseamnă diplomație și spirit de echipă versus individualitate și independență. Deci pot fi treburi legate de relații. Până ce nodurile lunare nu-și schimbă semnele, vorbim despre comunități, despre spirit de echipă, despre parteneriate, dar și despre cum ești tu în raport cu acestea. Avem și eremitul, avem și roata destinului. Eremitul urmărește steaua, urmărește claritatea, clar viziunea. La 17 grade este acum soarele din Scorpion. Situații pe care acum le văd, acum le înțeleg, nu mai pot nega ceva, nu mai pot ascunde mizeria sub preș. Trebuie să trec la următoarea etapă sau pur și simplu acum îmi schimb părerea și ceva ce părea ideal, să spunem că îmi plăcea o prăjitură. Acum dintr-o dată îmi dau seama că de fapt îmi face rău, nu bine. Va fi un weekend bun, interesant, așa cum am spus, în care fie deveniți voi foarte înțelepți, fie cineva vă apasă un buton sensibil și acolo va fi un test. Avem două grupuri, am simțit nevoia de cupe astăzi, asul de cupe roșu și asul acesta de cupe verde turcoaz. Hai să-i spunem verde. Voi începe cu cel roșu. Libertate. Ideea de libertate o poate aduce Pluto în aspect tensionat cu Marte. Pluto este încă în Capricorn, iar Marte în Leu. Pluto pe 19 intră în Vărsător și am spus că numărul 19 înseamnă codependență și sacrificiu. Sacrificiu în sensul că nu doar eu exist pe această lume. Oricât de mult mi-aș dori ca eu să fiu bine, dacă ceilalți nu sunt, atunci nici eu nu voi fi bine. Pentru că toți suntem legați unul de celălalt. Fie că acceptăm, fie că înțelegem asta, fie că nu. Această obsesie de sine are legătură cu o anume stare de defensivă sau cu un instinct primar, cu nevoia de a trăi, de a supraviețui. Asta ne face nouă subconștientul și poate fi o perioadă în care să vă dați seama dacă acționați în general din instinct primar sau dacă aveți acea capacitate de a fi altruiști. Două cărți de acțiune. Una este Trenul și cealaltă este personaj, acel om căruia îi place să călătorească pe motor. Aici avem lucruri care sunt imprevizibile,
rebelul, nonconformistul, cel care are curaj să spună lucrurile, care nu se supune unor reguli, care nu urmează turma. Ideea de a accelera, de a obține un rezultat, de a face niște lucruri fără amânare. În timp ce trenul aduce schimbarea, aduce progresul, aduce noutate în viața noastră și capacitatea să ne dezlipim, să facem un pas înainte, să ne dezlegăm de ceva vechi. Pentru că avem simbolul vărsătorului, foarte important în zilele ce vor urma, și avem și luna în vărsător, aici simt nevoia să vă spun că are legătură cu atașamentele noastre. Și atașamente pot fi de mâncare, de casa noastră, de locul nostru de muncă, de rutina noastră, de tot ceea ce facem noi până la lucrurile materiale sau la oamenii alături de care suntem. 6 reprezintă rutina și 7 reprezintă relațiile. Asta înseamnă că poate fi un weekend care ne deschide ochii și că putem găsi în noi puterea de a iniția ceva care să ne deschidă noi oportunități, ceva care să ne elibereze. Despre libertate, despre egalitate vorbește vărsătorul. Mă eliberez. Uite, chiar dacă sunt nori pe cer, sub umbrela mea aici, în universul meu, este bine. Am parte de sprijin și de suport. Am un set de tarot foarte drăguț, pajul de cupe. Am simțit nevoia de energie ușoară. Tare mă necăjesc evenimentele care se întâmplă acum în lume. Înaltul preot și judecata. Foarte frumos. Chiron este la 20 de grade. Pentru cei care nu știu, Chiron reprezintă rana eternă și reprezintă capacitatea de a ne regenera, de a ne vindeca. Ne vindecăm noi când îi ajutăm pe cei din jurul nostru să se vindece. Ne regenerăm noi când oferim sprijin celorlalți să se vindece. Pentru că asta făcea și Chiron, puteți vedea despre ce este vorba în povestea sa de viață. Este vorba și despre rănile noastre ale tuturor, cea de umilință, cea de neputință, cea de trădare, cea de abandon. Toate acelea pot fi acum înțelese, le putem alchimiza, le putem integra. Nouă ne poate fi mai bine, și individual, dar și ca parte dintr-un colectiv atunci când ajungem la o simbioză. Pentru voi, acest weekend poate fi despre micile plăceri, atât că trebuie să fiți foarte serioși sau să fiți foarte responsabili în acest weekend, în tot ceea ce faceți. Indiferent de ce vă trece prin gând acum, trebuie să fiți responsabili. Poate vă ajută cineva, poate vă atrage cineva atenția, poate primiți un sfat care descurcă o situație complicată din viața voastră, sau poate voi. Trebuie să fiți responsabili, trebuie să dați dovadă de seriozitate pentru că cei din jurul vostru se bazează pe asta. Poate fi vorba și despre o atitudine, despre o încercare prin care puteți trece, unde va fi foarte important acel joc între altruism, dar și obsesie de sine. Ce veți alege să faceți? Să aplanați un conflict, să vorbiți frumos, să fiți calmi, sau să vă apărați pe voi înșivă fără să vă dați seama că de fapt suntem parte dintr-o mare schemă și că suntem toți egali. Pe zona relațiilor este un weekend pentru tradiții, este un weekend serios, este un weekend în care se rup barierele, se sparg niște norme, un weekend în care simțiți nevoia de noutate, un weekend în care puteți cunoaște pe cineva sau un weekend care începe un potențial fantastic pentru voi la nivel de relații de iubire, în funcție de stările voastre din acest moment prezent. De fiecare dată spun cunoașteți pe cineva, pentru că noi trăim în buclă, adică mergem la culcare, ne trezim, mergem la culcare, ne trezim, sufletul nostru etern fiind nu îmbătrânește, doar corpul. Dar noi zilnic este ca și când murim și renaștem, murim și renaștem. Casa 8-a din Scorpion, unde se află acum soarele. Și această profunzime ne poate aduce nouă luminarea minții, ne poate aduce nouă capacitatea să traversăm situații complicate sau
situații de viață pe care înainte nu știam cum să le traversăm sau din care nu știam cum să ieșim. Pe zona de relații, din nou, este un weekend de vizite, este un weekend în care trebuie să faceți ceva care are legătură cu casa voastră, este un weekend în care parcă nu mai vreți să faceți ceva tradițional. Poate fi un weekend atipic în care să lăsați totul deoparte și să vă reconectați cu ideea de relație, de cuplu, de familie. Poate fi un weekend spontan, în care să aveți parte de surprize, oamenii din jurul vostru să dea dovadă de spontaneitate sau vouă să vă vină o idee superbă, să nu faceți ceea ce ați face voi în mod normal, iar acele evenimente să știți că vor contribui foarte mult la starea voastră de bine și la starea familiei de bine. Poate fi dacă ați fost certați, dacă ați tot avut discuții, ca fiecare cuplu în parte, un weekend foarte bun în care să vă eliberați de stres. Un altul preot este dogma. Este ceea ce noi am învățat că trebuie să facem, în timp ce judecata se ridică deasupra arcanei în altul preot și prin judecata în acest moment vorbește Chiron, care spune, ok, lasă deoparte tot ce nu funcționează, lasă deoparte tot ce ai tu acolo în viața ta și uite, astăzi fă lucrurile diferit. Astăzi treci peste. Puteți trece peste. Aici este o idee foarte bună. Gândurile cuiva cu blândețe către voi. Gândurile cuiva cu dragoste către voi. O deschidere sufletească a cuiva, o disponibilitate emoțională a cuiva. Pe zona planului emoțional, pe de o parte sunteți mulțumiți, pe de altă parte vreți să faceți niște schimbări și schimbările acelea să știți că sunt benefice, pentru că vi se oferă o a doua șansă. Pentru fiecare dintre voi va însemna în mod evident altceva. Poate fi și un câștig, poate fi și o nouă șansă sau o a doua șansă să încercați ceva anume, să reevaluați o discuție. Pe zona planului emoțional, medical, un tratament dă roade sau sunteți împăcați cu ceva anume. Alții dintre voi s-ar putea să fiți necăjiți că trebuie să urmați o dietă sau că trebuie să luați niște medicamente, o rețetă, ori v-ați acomoda voi cu durerea și cu diagnosticul pus, ori este vorba despre faptul că tratați acum niște simptome sau ceva anume, dar care ar fi trebuit tratat acum ceva timp, acum ceva ani. Poate fi vorba despre o relație frumoasă cu ai voștri copii, o vizită, poate fi vorba despre o dinamică nouă, o dinamică diferită în relația cu ai voștri copii, despre a accepta ceva. Aflați ceva și acceptați ceva. Ce avem mai departe? Regele de spade. Un weekend în care toată lumea este împăcată. Un weekend în care, cel puțin, acesta este potențialul, fiecare om va primi cumva ceea ce merită la nivel de satisfacție personală, în sensul că se poate să facem ceea ce ne dorim toți și la sfârșit de zi să fim și toți împăcați cu asta, fără certuri, fără scandaluri. Și regina de spade, un weekend în care intrați în rezonanță cu lucrurile pe care vi le doriți, este și un weekend foarte lucid, este și un weekend cu introspecție, un weekend pentru planificare, un weekend în care trageți linie și spuneți ok, să văd despre ce este vorba, aha, astea sunt datele problemei și vă vin și idei despre cum să faceți următorii pași și, desigur, un 6 de bâte. Succes, foarte mult succes. Poate fi comunicarea cu cineva, poate fi ce ai semănat aia culegi, un eveniment, popularitate, revenire, întâlnire din întâmplare cu cineva și te simți bine, simți că ți s-a făcut dreptate, sub o formă sau alta. Aici este o persoană publică sau te apreciază cineva, te caută cineva, îi oferi ajutorul și ți apreciază timpul, te apreciază pe tine, ești apreciat în acest weekend de cei din jurul tău, de cineva anume și pe semne că aici va ieși la suprafață altruismul. Pe de altă parte, inerția, vedeți despre care vorbeam,
caută să fie îndepărtată acea stare de stagnare. Oricât de greu va fi, se poate să ieșiți din acea zonă de confort. Să știți că în zilele noastre se caută, fix așa, se caută desensibilizarea umanității. Dacă aflați ceva, dacă vorbiți cu cineva, nu reacționați, ascultați. Pentru că este mai bine așa. Pentru că voi veți ști exact despre ce este vorba acolo, fără să vă declanșeze emoțional o situație. Și uite, acest 6 de bâte cu judecata este înțeleptul, este omul care stă în colțul camerei, ascultă, înțelege tot, nu iese în față, nu vrea reflectorul și este cel care câștigă. Îndrăgostiții, alegeri, magnetismul, înflorește ceva, crește ceva, avansează ceva în direcția pe care o doriți voi. Este ceva care înflorește înspre bine, ceva ia amploare și este înspre binele vostru. Este un weekend, să știți că și pentru relația de iubire, un weekend rațional în care toată lumea este responsabilă și matură, în care nu există dezbateri în contradictoriu și dacă sunt, tot ajungeți la o concluzie sănătoasă. Avem pădurea, naturalețea, despre care vorbeam mai devreme. Asta înseamnă că spre data de 10 sau duminică veți avea, cel puțin în prima parte a zilei, un sentiment de eliberare. Vă eliberați. Ori întregul weekend este cuprins sau învăluit în ceva petreceri, în voie bună, într-o călătorie. Energia vă recomandă să fiți naturali, să fiți voi înșivă. Și atât. Am mai spus într-o emisiune, vă reamintesc în caz că ați uitat. Conduci, urmezi sau te dai din cale. Și în acest context, voi nu urmați pe nimeni, pentru că avem casa 6 care spune în serviciul celorlalți, te urmez, ci fac ceea ce simt eu, dar fără a face rău celorlalți. Acțiunile mele nu fac rău nimănui și asta înseamnă mărinimie. Iar la 27 de grade îl avem pe Neptun în acest moment și pe Venus, dacă nu mă înșel. Mărinimie, decizii luate înspre binele meu, dar care nu îi afectează pe ceilalți. Iar asta e mare lucru. Să vedem ce ne spun și talismanele. Poate fi și un weekend care spune, hai să nu ne mai încurcăm reciproc. Emoții bune, foarte intense, foarte puternice. Poate fi o reușită a cuiva, poate fi o contestație despre care aflați. Pot fi niște analize care vă ies și sunteți liniștiți, respirați ușurați. Un element de surpriză, ceva ce v-a ținut în stres, ați fost triști pentru ceva anume, dar uite, vă eliberați. Scăpați de o tristețe. Este un weekend cu bucurie, cu alte cuvinte. Mai încearcă o dată. Orice vești ați afla voi, nu vă panicați, nu vă stresați, nu vă supărați. Mai așteptați puțin sau mai verificați o dată. Pe de altă parte, poate fi vorba despre a încerca încă o dată, ceva anume. Ați trimis un mesaj cuiva, nu v-a răspuns, poate nu a fost livrat mesajul, se mai întâmplă, mai încercați o dată sau nu judecați din prima, aveți puțină răbdare. Uite, asta înseamnă naturalețe. Fii tu însăți, fără să te intereseze de riduri, de durere, de cum arăți. Ca tine, altul nu se mai naște. Nu identic. Se schimbă energia, este un weekend bun în care încep lucruri bune. Și la nivel financiar, atenție la cheltuieli inutile. Uite, începe ceva, o bucurie, o doză mare de încredere în ceva anume. Și intuiția, o bucurie, simțiți că ceva bun se întâmplă. Poate fi vorba despre o situație în care oscilați, nu știți ce să faceți. Faceți, pentru că aveți și oportunitatea ulterior să remediați ceva dacă nu vă iese bine.
un tratament, o călătorie care vă ajută, vă vindecă, poate fi o vizită în țara natală, este recomandată pentru că are legătură cu energia locului. Puterea să nu acționezi instinctual sau puterea să te ridici deasupra unei situații, să-ți stăpânești emoțiile, nervii, să respiri. Dacă te enervează cineva astăzi, succesul sau pe parcursul acestui weekend, succesul tău va veni din a nu te lăsa pradă emoțiilor tale. Respiră, numără până la 10, îți trece, devii mai lucid și treci peste. Și aici este o revedere cu cineva, judecata, poate o împăcare cu cineva, poate o concluzie despre o anume relație, despre o anume situație, poate fi revederea neașteptată cu cineva, poate fi ceva ce te tot apasă, ceva ce constant îți stă ție în gând și te stresează, iar în acest weekend poți înțelege. Aici avem plămânii, plămânii au legătură cu gemenii. În Gemeni îl avem pe Jupiter, care este în retrogradare. Asta înseamnă că nu avem toate datele problemei. Ori mai ai puțină răbdare până te convingi, ori acum, prin această astrogramă a momentului, Mercur din Săgetător de la 8 grade îți spune că te poți regenera, că trebuie să accepti o situație cu Jupiter în Gemeni și pentru că Mercur este la 8 grade, care este casa Scorpionului, al cărui guvernator este Pluto, te poți regenera, poți fi pe cont propriu, te poți descurca și de acum înainte, trebuie să fii mai matur și mai responsabil. Sau, dacă vorbim despre o relație unde cineva a fost irresponsabil și imatur, atunci răspunsul deja îl știi. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți un weekend minunat, să ne reauzim cu bine. Merg către următorul grup. Pentru acest as frumos de cupe, aici vorbim despre încredere în voi înșivă, despre un sentiment, ia uite, și pasiune, despre fluturi în stomac, în sensul metaforic, sigur că da, și despre iubire, despre o inimă deschisă, despre un vot de încredere și ghizi spirituali sau ajutor din planul energetic. Doar că vedeți de unde vă vine ajutorul? De la voi înșivă. De la voi înșivă. Intuiția voastră vă ajută, spiritul creator vă ajută, strămoșii vă ajută și pasiunea pe care am văzut-o deja. Curaj, pasiune, bătăi de inimă, în sensul de îndrăgostit, în sensul de nerăbdare, în sensul de bucurie, în sensul de plăcere. Pasiunea aceasta corespunde casei a 5-a din astrologie, unde avem leul. Poate fi și erotism, poate fi și o atitudine ușor copilăroasă. Și pentru că avem tema altruismului, dar și tema egoismului, un pic de atenție nu strică. O stea căzătoare, casa 8-a în berbec, casa Scorpionului, acțiune rapidă. Oh, ce frumos! O dorință îndeplinită, ceva, o ocazie unică. Exact așa spune acest weekend pentru voi. O ocazie unică să vă regenerați. Un talisman norocos, noroc, pur și simplu noroc. Din nou se repetă tema pasiunii. Să nu trecem prin viață supărați. Regenerare. Îți revine cheful de viață, îți revine bucuria sau ceva din ceea ce se întâmplă în viața ta în acest weekend. Te bucură și te bucură enorm. Și aici avem oglinda ca și zilele trecute. Conștiință de sine. Să văd cu claritate acum. Vedeți cum se reflectă o situație de tip oglindă, o interacțiune cu cineva care vă spune ceva anume. Omul acela nu vorbește despre voi, vorbește despre sine. Însă, acel aspect care vă displace la omul respectiv este și în voi și trebuie rezolvat. Este ceva ce vă deranjează la cineva anume, aveți și voi undeva acel aspect în voi și trebuie lucrat, integrat, descoperit. Este vorba despre iubire de sine sau despre egoism, altruism sau egoism. Venus și Neptun, un ideal. Sau poate fi vorba despre următorul lucru cu Chiron la 20 de grade. Cu cât ajuți mai mult oamenii, cu cât ești mai empatic și mai altruist, cu atât mai repede poți crește la orice nivel.
binele este bine făcut, de unde dai de acolo ai, sau ce dai aia primești. Faci bine, bine vei primi. Să vedem mai departe, folosesc tot acest set de cărți foarte drăguț, Asul de bâte, foarte multă pasiune, o întâlnire incendiară sau o bucurie de nemăsurat, împărăteasa, atracție, senzualitate, erotism și roata destinului. Bani sunt încasări sau noroc, șansă sau pur și simplu complimente, apreciere sau o zi foarte bună cu multe conștientizări. Poate fi și o întâlnire așa super pasională, foarte intensă. Atenție la aventuri de o noapte, pentru că acelea s-ar putea să atragă după sine lucruri nedorite, dar poate fi și vorba despre intimitate, despre iubire de sine și despre regenerare. O petrecere la care mergeți și sunteți admirați sau poate dintre voi puteți cunoaște pe cineva. Dacă sunteți deja într-o relație de cuplu, este un weekend bun pentru iubire, reconectare și apropierea cu celălalt. Dacă sunteți în perioada aceea de despărțire, cineva se gândește la voi. Omul de care v-ați despărțit și el se gândește la voi. Dar atenție că se gândește prin această undă destul de erotică. Pe voi vă regretă aici cineva? Sau există în viața voastră un om care are niște regrete în ceea ce vă privește? Dacă sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva, să știți, dintr-o dată, începând cu acest weekend. Și așa cum am explicat și la celălalt grup, noi trăim în buclă. Mergem la culcare, ne trezim, este ca și când am muri și am renaște. Doar corpul îmbătrânește, sufletul este etern, veșnic, nu are vârstă. Și atunci fiecare zi este o altă zi în care se recrează povestea de ieri sau o zi în care prin acea zi putem da startul unui nou potențial, unui nou viitor. Așa se face că avem șanse la fiecare pas. În fiecare zi este o nouă viață. Puteți cunoaște pe cineva. Este multă lume, este o adunare. Pot fi hipermarketuri, pot fi supermarketuri, ceva de bine aici. Sau cineva pe care l-ați avut cândva în gând. Vă puteți reconecta cu cineva din trecut, să știți, de când locuiați în casa părintească. Avem cavalerul de bâte, energie sexuală cât cuprinde, pasiune foarte multă, acțiune foarte multă, ceva subit, foarte ciudat. Să spunem că voi trebuia să faceți ceva în weekendul ăsta, vi se schimbă planurile, nu puteți controla faptul că vi se schimbă planurile, pentru că voi trebuie să ajungeți undeva. Și acolo undeva se întâmplă ceva de bun augur pentru voi. Vă așteaptă un eveniment fericit, ceva se întâmplă. Poate fi orice. Sau nu trebuia să ajungeți pe nu știu care rută pentru că acolo se întâmpla ceva și nu trebuia să fiți prinși în trafic sau treburi de genul acesta. Cineva vă declară iubirea. Un weekend de amor, un weekend de relații bune, un weekend de voie bună, un weekend în care vă faceți pe plac. Un weekend în care cineva vă respectă, vă ajută, vă stimează, este în serviciul vostru. Un weekend în care cineva este disponibil pentru voi. Un weekend tare bun. Și 0 nebunul. O șansă. Un weekend care poate fi șansa voastră, șansa mult căutată. Este și o revedere cu cineva, este și foarte multă pasiune. Este ca și când în aer ar pluti așa această frecvență foarte pasională la care doar unii dintre noi sau dintre voi vă veți conecta. Cei care vă veți conecta la această undă foarte intens pasională, veți avea parte de senzualitate, de pasiune, de intimitate. Este ceva legat de suflet, este o bucurie de suflet, este ceva ce vă încarcă cu energie. Nebunul spune că s-ar putea să vină cineva din trecutul vostru, cineva despre care nu ați mai știut de foarte mult timp, care să vrea să o ia de la început, ca și când nimic nu s-a întâmplat între voi, din 2 motive. Fie vrea să șteargă cu buretele tot ce s-a întâmplat, fie este vorba despre faptul că sunteți
alte versiuni, versiunea voastră mai bună și vă redescoperiți, fără să vă mai amintiți cum erați, parcă acum vă cunoașteți pentru prima dată. Un weekend de armonie, un weekend în care va fi așa o undă a bucuriei la voi în casă, ori mergeți la niște petreceri, ori trageți niște concluzii foarte sănătoase, un weekend în care toată lumea se ajută cu toată lumea. Foarte frumoasă energia. Sunt două case karmice. Un weekend în care se dizolvă karma. Nu aveți de împărțit nimic karmic și asta înseamnă înțelegere. Dacă nu ne datorăm nimic reciproc, înseamnă că ne lăsăm în pace și asta poate fi. Apoi, pe zona aceasta profesională, o inițiativă, se poate întâmpla ceva și în funcție de credința voastră, pentru că aveți aici ghidarea aceasta divină, va apare în cale o șansă. Trebuie doar să vă schimbați un anume punct de vedere. Trebuie să vă apreciați mai mult, să aveți încredere în voi. Ceva frumos, în consecință vă crește așa vibrația și atunci imediat vă aliniați la acest potențial colosal de a face ceva nou. Poate fi un los, poate fi un câștig, o tombolă, ceva, un anume câștig. Apoi pe zona de sănătate, pe zona emoțională, aveți foarte multă energie. Pentru unii dintre voi poate fi o sarcină, să aflați despre o sarcină. Poate fi vorba și despre încântare. Mă recuperez, mă simt bine, am familia aproape, sunt mai liniștit. În weekendul ăsta fac ceva ce îmi face mie realmente pe plac și asta mă ajută să mă însănătoșesc sau primesc o veste bună și asta mă încarcă cu energie bună, cu optimism și prind curaj. Ceva vă dă curaj. Cavalerul de monede și se va întâmpla concret ceva în viața voastră. Veți vedea un rezultat concret. Și asta este rutina. Poate avea legătură și cu locul de muncă, cu cineva de la locul de muncă, cu un om pe care îl întâlniți acum, care vă schimbă viața. Poate apărea în viața voastră un om care vă schimbă viața. Poate fi și o femeie, poate fi și un bărbat. Este irelevant aici cine este, un om pe care atunci când îl întâlniți, vă schimbă viața. Nu va face lucruri pentru voi sau în locul vostru, ci pur și simplu este un schimb energetic aici care vă ajută pe voi. Și familia. Ceva foarte bun în familie, să știți, niște bani. Este o doză de încredere, o siguranță, o certitudine, o concluzie, control sau vitejie, scăpați de ceva controlat sau pur și simplu este un weekend în care în sfârșit ne bucurăm, în sfârșit suntem liniștiți. Cei care sunteți singuri, vedeți, are legătură cu familia voastră, cu trecutul sau prin intermediul familiei, în orașul natal de unde sunteți voi sau este conceptul de familie. Puteți întâlni pe cineva începând cu această perioadă cu care să ajungeți să formați o familie, să fiți o familie. Ori este cineva din familia voastră de suflete, foarte cunoscut, cu care lucrurile merg organic. 21 spune control sau vitejie. Curaj, mult curaj. 1. Și magicianul și acest cavaler, mesaje, gânduri, idei, noutăți. Un aspect foarte pozitiv. Începe pe data de 9. Sâmbătă aceasta vouă vă va fi foarte, foarte benefică. Ceva începe pentru voi. Se creează un nou potențial, vedeți? Exact cum am explicat, spirala înseamnă că o luăm de la început, niciodată nu se termină, niciodată nu se termină. Nimic nu se pierde, totul se transformă. Stelele, dorințe îndeplinite, vă apropiați de ceva foarte bun, foarte benefic. Și un element de pământ, concret, uite, concret. Taurul. Uranus retrograd în Taur, care este în aspect cu Luna, cu Vărsătorul. Faptul că nu aveți nimic de împărțit cu nimeni, să știți că va fi norocul vostru. Va fi lozul vostru câștigător sau detașarea, eliberarea de codependență, de niște obiceiuri vechi, de ceva anume, de o mică obsesie, va fi biletul vostru către fericire. Să vedem ce ne spun și talismanele. Ce energie frumoasă! Chiar zâmbesc. Frumos, frumos. Uite, trebuie să schimbați ceva sau se schimbă ceva și sunteți atenționați.
Uitați-vă la semne, ascultați ce vorbesc oamenii în jurul vostru, pentru că o conversație de-a lor poate fi pentru voi, de fapt. Cu vechile obiceiuri nu se poate întâmpla așa ceva. Trebuie să faceți ceva diferit, să o luați pe alt drum, să vă îmbrăcați diferit. Nu știu ce. Voi veți ști, nu eu. Eliberare de control. Lăsați-vă ghidați de energie, de situații. Fiți flexibili. Asta spune acest weekend pentru voi. Bucurie multă, îndrăgostire, o călătorie, o excursie. Intuiția, vedeți? Lăsați-vă purtați de acest val. Este o undă, un val pe care voi vă urcați. Nebun după tine, este și multă pasiune și multă senzualitate, să știți, pentru unii dintre voi. Ne amintim momentele. Oricine și amintește de voi, de cât de frumos a fost, de cum s-a simțit în preajma voastră și în funcție de trăirile acestei persoane sau de trăirile voastre, începe din nou ceva sau se manifestă în viața voastră ceva. Ora potrivită. Începe ceva frumos pentru voi, să știți. Iese ceva din amorțeală. Un prieten foarte bun aici, sau cineva vă este loial și fidel, cineva vă spune ceva de genul: ai rămas la fel peste tine, nu au trecut ani, a stat timpul în loc. Timpul a stat în loc. Aici este cineva pentru care timpul a stat în loc. Avem înalta preoteasă și o ambulanță. Cineva care nu v-a uitat, despre cineva care a suferit în tăcere, cineva care suferă în tăcere și prinde curaj. Sau despre faptul că aflați ceva sau simțiți ceva și vă convingeți că nu trebuie să mai suferiți și asta deschide acest potențial. Uite, banana, potasiu, foarte multă încredere, foarte mult optimism și foarte multe oportunități, începând cu această perioadă. Iar aici este o mașină. Să vă arăt ceva frumos. De la 1 ajungem 2. De la echipă la independență. Independența înseamnă că sunt bine cu mine însumi sau însămi și intru într-un parteneriat cu tine, dar eu sunt deja întreg și nu vin către tine, lângă tine, din nevoie, ci din bucurie și din dorința de a fi cu cineva, dar nu din nevoia de a fi cu cineva. Și o vizită, un drum pe care îl faceți, o excursie, un concediu. Vești care se îndreaptă către voi și sunt bune, sunt optimiste. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți acest weekend minunat, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!